Bun, începem. Luăm niște țepi pe care se pun popopările. Bun. Acolo. Dai din nou la bun. Luăm ața. Eu folosesc ață de 14 mm. Fir textil, apropo. Bun. Luăm ața. Introducem în locul unde să putem ține. Așa. Bun. Vedeți astea? Nu. Prindeți astea. Întindeți și faceți așa. Stai, cum să fac, să vedeți ce fac. Și luați în mână, deci faceți așa. Și ca să-l puneți milimetru. Bun, deci așa, două bucle. Și învârtim. 1, 2. Stați un pic. Acum luați țepul și îl introduceți prin amândouă buclele. Deci să vede rezultatul acesta. Dați încetul și îl împingeți în jos. După aia bun. Eu l-am forțat un pic. Că am văzut că nu prea intră. Și am zis că să introduc un pic de forță. Bun. Aici. Și tăiați surplusul, adică acesta. Ca să avem aici, asta e mult. Îl tai. Vedeți că se aude, nu știu dacă se aude la voi, dar la mine se aude ca și o coardă de chitară. Ace. Contează să aibă, la fel ca și țepii, locul unde putem introduce ața. Ca să-l putem lega. Bine. Așa zic eu că e mai ușor. Luați ața, după ce ați legat țepul, și cât să zic să lăsați? 30, 40, între 40 și 30 de centimetri. Ca să fim siguri. Bun. După luați, uite, aici e colțul, aici și aici e cealaltă mână. Îl udați un pic. Vedeți? Uite, luați acul și îl faceți așa. Băgați prin spate. Nu știu dacă se vede, dar l-am băgat prin spate. Uite așa. După veniți, luați țepul. Stați că e mai greu că n-am poziția corespunzătoare. Puneți, stați așa. Puneți la fix. Așa, bun. Cam până aici. Așa. Contează mărimea peștelui, că dacă e mai mare, îl puteți pune și mai pe aici.
Dar eu l-am pus acolo pentru că să fiu sigur. Bun, după ce l-ați pus acolo, îl prindeți, îl țineți strâns. După, veniți, luați acul și învârtiți aici. După ce ați învârtit de 6-7 ori, vedeți, pingeți cu unghia în jos. Și mai facem încă așa de vreo 3 ori, mai învârtim încă de 7 și împingeți iarăși unghia în jos. Faceți în continuu. Până ce vedeți că nu mai puteți, că dați de vârful acului. După aia, luați ața și o băgați pe aici, prin capătul opus prin care l-am introdus la început. Îl iei, îl tragi și gata. Uitați. Ca și țep. Bun. Ca buclă, luați ața și ce să zic, un creion sau eu am aici ceva carton. Deci nu e petardă, e goală. Deci e goală. Bun. Îl luați sau ceva creion, marker. Îl luați și faceți nod. Nod normal. Un nod normal. Bun. După primul nod, veniți aici, luați ața și mai faceți un nod, dar nu-l strângeți. Mai învârtiți de nodul ăla încă de vreo 5, 6, 7 ori. Bun. După, trageți încet, ca să nu se facă bucle înainte să fie strâns. După, prindeți cu ceva și trageți. Ca să se strângă. Eu strâng cu dinții. Bun. Uitați, buclă. Acum, ăsta, surplusul, ăsta e bine, uitați. Ăsta de ce e surplusul? Îl tăiem, nu chiar aproape, adică bucla e fix la mine între degete. Bun. Cam așa să fie. Bun. Verifica să fie strâns bine. Și ca să vedem dacă l-am făcut bine, o să-l testăm. Dar nu în ultimul rând, avem nevoie de un plastic de aici. Plasticul ăsta îl puteți lua și de la un cablu de electricitate, dacă n-aveți. E într-un fel ceva din ăla care îl pui la plută. Numai că eu nu-l pot apuca. Deci e rotund. Și poți să-l faci să stea pop-up-ul mai drept. Bun. Stați aici. Bun. Îl luați. Da, să facă așa. Bun. Și băgați țepul în el. După, încercați să băgați acul. Eu o să-l bag mai greu. Revin după ce îl bag. După câteva minute am putut să-l bag. Uitați, este aici. Bun. O să aduc un pahar cu apă și o să pun un pop-up. Sau
Da, pop-up, că dacă pun bolis e prea greu bolisul. Și nu știu dacă se plătească, dar am și bolis. Ai plutitor, cum să zic. Revin. Bun, am revenit. Am fugit să nu se stingă telefonul. Bun. Să nu iau un Scopex, că ăla e plutitor. Deci plătește singur. Uite, o să încerc cu mai multe. Ăsta e... Aici am mai multe feluri. Am verde și am și ceva pufuleți aici. Dar pufuleții 99% că plătesc. Deci, pop-up. Uitați. Vedeți? Ăsta e din ăla care lasă și colorant. Deci, nu știu cum să fac. Vadă. Nu l-am făcut cu colorant. Nu știu dacă se vede. Dar în apă, apa s-a colorat. Ca să vedeți. Plutește. Da, să-l pun acolo. Crapul când o să tragă, o să îl tragă și pop-up-ul. Uitați, aici am făcut din greșeală. Uitați. Bun. Aici. Bun, o să aud un motor afară, știu. Dar revin până pun celălalt pop-up. Bun, aici ai pop-up-ul. E un pop-up de, da, să vă zic câți milimetri, de 30 de milimetri. Aici, cred că și ăsta. Cred că și ăsta colorează, asta să văd. Deci acesta e la fel. Plutește. Da, uitați că și ăsta colorează. Ca să vedeți. Uitați, am făcut aici urmă din greșeală. N-am vrut, dar am făcut. Fapta s-a făcut. Bun, revin cu alte pop-up-uri care nu colorează. Dacă la videoclipul ăsta se strâng 30 de vizionări, o să arăt trusa de crap. Am zis să testăm și un bolis de Novac. Este un bolis mare, mai ales că e de Novac. Dați. Numai acusă-l. Când peștele îl trage, îl trage. Bun, am zis să pun alt bolis. Ăsta chiar că stă perfect. Stă la fund, dar acum se duce ca lumea. Știu că am arătat deja bolisurile. Aici streamerim. Avem de biscuiți, de pedigree și de, nu mai știu ce era, de mâncare de pești, nu știu, așa se numește. Bun, ca bolisuri mai am astea, atât mai arăt. Oare care să-l pun? Uitați acolo la ăla. O să-i dau drumul când îl pun în apă. Am văzut că intră foarte ușor, deci... ăsta chiar e bun. Și cred că și asta are face culoare păpat. Nu, asta nu face de data asta. Dar este foarte bun. Mai ales la miros, are un miros foarte bun de căpșuni. Acesta a fost videoul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!